Ok, deci, oficial sunt cel mai norocos tip care a jucat DayZ vreodată. Vreți să vedeți ce am în mână? DMR. Rangefinder. Coyote. Un coyote. ACR HAMR SD Outland, what the fuck? Ok, și asta nu e tot. Această mașină este o mină de aur. Da, delectați-vă ochii. Da. Asta am zis și eu. Și acum, bineînțeles că vă întrebați, cum s-a întâmplat asta? Păi, în ultimul episod am delogat acolo sus pe Devil's Castle și am intrat pe acest server minunat și nu m-am mai spawnat acolo, m-am spawnat undeva în pădure random și m-am spawnat fix lângă trei tipi care aveau mașina asta și încă vreo câteva și erau plini de gear, plini. Am luat un DMR din mașina asta fără să vadă ei și am omorât pe toți trei, nici nu știau de unde i-am lovit. Și da, se dăduse, mai erau 10 minute până s-a dat restart, când trebuia să dea restart. Și n-am apucat să salvez tot, dar totuși. Iar tipii aia nu mai joacă acum, pe care i-am omorât. Deci aș putea să mă întorc acolo. Parcă aici era. Să văd ce mai pot să mai iau de acolo, că mai erau câteva mașini. Și după aia să văd unde ascund ăsta. Mașina asta în cap 100 de arme, cred. Ce armă să folosesc, știu că DMR-ul e bun, dar sunt și multe arme pe care nu le-am văzut până acum și nu știu dacă e ceva de capul lor. Uitați mașinile. Aici mașina asta era parcată aici. Eu eram în copacul ăsta și luam ghir din ea și printr-o crăpătură din asta am văzut capul unui ghillie. I-am dat una cu DMR-ul, după aia am mai văzut, mai era unul sub mașină. L-am omorât și pe ăla, iar după aia mai era unul acolo, în copacul ăla. Și na, în general, aici mai erau chestii multe, în mașina asta. Da. M110. Ăsta e ca DMR-ul. What the fuck e asta? Vai, domnie, câte chestii. Mă uit așa și mă uit. Nu știu ce să iau. Trebuie să încerc ăsta, să văd cum arată. VTF. Ăsta e genul M14. Mult mai mișto. Are și full. Și... Da. Ca să nu mai zic de ghiozdane, coioturi. Aș folosea tot DMR-uri. Da, nice. O să iau toate armele posibile și o să le pun
în asta. Oh, Doamne, cât am de mutat. Lol. Da, o să revin după ce mut toate astea. Ok, a trecut ceva vreme de când am înregistrat partea trecută. Iar când m-am delogat eu aici nu era decât V3S-ul. Și au mai apărut două mașini. Da, după ce... După ce am mutat toate chestiile în mașina asta, da, încă mai sunt aici, am împrietenit cu niște tipi de pe server care erau, se pare, dușmani cu tipii pe care am omorât eu, de la care am luat tot gearul ăsta frumos. Și au vrut tipii să facem echipă, am făcut echipă, eu am ascuns V3S-ul ăsta aici, le-am zis coordonatele de la baza alora și bănuiesc că eu am adus mașinile astea aici. Eu le-am zis să facă eu bază altundeva, dar mă rog. Și acum, pentru că ei nu sunt români, s-ar putea că n-o să filmez cu ei, acum nu sunt on TP, să vorbesc și în engleză, deci s-ar putea să vedeți și ceva comentariu în engleză de acum, pe Breaking Point. Da, și acum am și-o timp să mă uit să vă cip aici, ca lumea. MSR-ul ăsta e de la Pua Magnum. Așa pare bun, dar sunt atât de multe chestii. Mi s-a spus de către tipii aia că ăsta ar fi cel mai bun sniper din joc. XM2010. Winchester Magnum. A, nu știu, cred că o să rămân cu MSR-ul. Pentru că știu că magazine de la PUA fac damage mare. Sau M110-le ar fi ceva, că folosește DMR-uri. Sau chiar și un DMR ar fi bun. Nu știu, prea multe chestii. Asta-i CCOSD-ul, no. Asta Hammer-ul e cel mai bun, adică arată mai bine. O, Doamne, Skype-ul vieții. Așa. Pă. Da, nu mi-a dat muniția, lol. Merge cu asta? Nu. Am asta în ghiozdan.
Des eu așa. Așa. Da, bandaje ceva pe aici. De toate numai bandaje, nu? Reload. Doamne, câte chestii. Câte chestii. Am aflat de la tipii aia că Night Vision nu se spawnează pe Breaking Point. Ceea ce cam nasol, dar asta e. Uite, mai sunt din astea. Papa, unde văzusem? The fuck? A, nu era stanac simplu SD. Da, am văzut eu strâmb. Așa, uite un bandaj. Bandaj. Așa, e și un cort aici. Fai câte chestii. USP. Și încă 3 coioturi. Și mi se pare că mai e unul. Hammer. Da, și acum să vedem cum murim și pierdem toate chestiile astea. Coordonate, să le salvez. Așa. Po, po, po. A, să mă duc pe aeroport. Să vedem ce omorâm pe acolo. Mă duc pe jos. Și încă o chestie. Așa. Nu, am cam ajuns. Acum sper să-mi iau un freză. Eu trebuie să mănânc și să beau. Ta-na, ta-na-na-na. Mâncare, băutură, de toate.
Lol. Cică, cum restartez jocul? Ha. Hopa, sunt zombi acolo. Oare sunt de la mine? Nu cred. 400 de metri, n-are cum să fie de la mine. Și uite agro, am văzut player. Ah. 400 de metri, rangefinder. Uite-l. S-a dus înspre pădure. Prea stau bine aici, pentru că dacă trag o dată, o să vină tot aeroportul pe mine. Și tipul ăla cred că a fugit. Pe acolo nu văd zombie. Strand. Doamne, cât zombi. Da, lol, acum am văzut. Magazinele astea au 20 de gloanțe. Alea normale de M9SD au 15. Asta e tare. Acum, planul meu era să înconjur aeroportul pe partea asta și să ajung aici, în locul meu de snipuit. Da, cu playerul ăla. A trebuit să fiu mai atent. Da, cred că vleca cu totul, nu mai sunt zombi acolo. Trebuie să fie safe.
The fuck? Serios. A, da, privesc de mișto să vă gloanțele la arma asta. Muiu. Sunt... Tracer. Tracer. Așa. Bineînțeles, zombi după mine. Nu am mâncare. Climb noise de meguri. Perfect. Stai. Da. Ciudat rău că n-ai full gear în Daisy, pentru că ți-e frică că mori în orice clipă, dar nici n-ai ce să faci cu el dacă nu omori playeri, deci trebuie să te riști.
simt ușoară sunt acum. Sper să fie ceva lume când ajung în poziția de sniper. Aici putem să alergăm. Hopa. Ăla aici cred eu că e. Da, un SUV fără o roată, cu mitraliera. De cât timp e acolo. Și oare este supravegheat? Oare are ceva în gir? Să fie nimeni pe lângă el. O, ce naiba mă sacrific.
Oh. Are chestii, ne? Un camo. Asta parcă era mai bine camuflat. Camo. În cât mi-aduc eu aminte. Un sniper M14. Oh, M14 aimpoint. Asta e mai rar. Și un ACR. Ce o. Ne. Bunicel. Acum să văd cum e camul ăsta. Da, parcă e mai camuflat. Am ajuns. Cred că o să încerc un alt loc de data asta. Zombia, cred că de la mine. Bunicel. Nu are ias de la mine? Trei sute, nu cred. Da, cred că e player acolo. Să mai înaintez puțin. Văzut ceva mișcare. Player? Nu, lol.
Că fac ce m-am speriat. Mai bine mă punem pe burtă. Ce mă nervează cum face asta. Așa. Bă, nu știu ce să zic. Parcă văzusem o mișcare acolo. Mie să nu fie de la mine zombia aia. Toate că nu cred. Și parcă văzusem o mișcare pe acolo așa. Și mie să nu luteze baraca tipul ăla. Nu văd nici agro. Măcar un kill să fac și eu. Pe acolo ceva zombie. Oh, uite, sunt și acolo zombie. Aia sigur nu-s de la mine. Mă trebuie să fiu atent pe două fronturi. Suvola, pe unde era? Cam pe acolo. Ce pui mei?
Face și noapte. Ce iure e să stai așa. Și sunt, mă rog, cel puțin doi playeri aici. Unul acolo și unul pe acolo. Sunt zombie. Zombie vieții. Bă, nu mai sunt zombi nici pe acolo. E doiți de la mine, cred. Da, am bat piciorul și cred că o să ies. M-am plictisit. Să tot stau aici și n-am nici unde să mă duc sau ce să fac. Cât o să intru mai încolo, văd dacă e ceva acțiune pe aici. Și da, asta e cel mai bun lucru de făcut acum, cam full gear.